Acum. Ăsta e Antonio, bă. Da, bă, eu. Nu o muri, bă. Da, bă. Nu o muri, mă. Nu o muri, mă. Nu muri, bă. Bă, de 10:30, mai de mult ne-am întâlnit cu Bețăvan. Ia zi, băi. Bă, stai, mă, cu minte, pare să spargi camera. Da, așa-i. Dacă vreți să vă postez videoclipul privat sau dacă vreți să-l postez pe YouTube. Ia uitați, ia uitați. Bă, dar mai dă-l încolo și mișcări are. Stai că vă arăt și pe mine acum. Na, mă, na, ce mai vreți? M-am arătat și pe mine după un an, doi. Ia, mă, țânule, acum. Acum mă zic. Bă! Bă! Bă, prieteni, eu nu știu dacă m-am arătat. M-am arătat, da? Auzi, dansează bluda meu. Oh, au ce mișcări. Ronaldinho. Mamă. Deci. Da, mă, v-am zis. Uite, luna. Știu că nu vă interesează, dar m-am zis și eu. Ok. O să ne mai arătăm o dată. Așa că vă pup. Pa, pa.